Catisma 1. Fericit bărbatul care n-a umblat în sfatul necredincioșilor și în calea păcătoșilor nu a stat și pe scaunul hulitorilor n-a șezut, ci în legea Domnului e voia lui și la legea lui va cugeta ziua și noaptea și va fi ca un pom răsădit lângă izvoarele apelor care rodul său se va da la vremea sa și frunza lui nu va cădea și toate câte va face vor spori. Nu sunt așa necredincioșii, nu sunt așa, ci ca praful, cel spulberă vântul de pe fața pământului. De aceea nu se vor ridica necredincioșii la judecată, nici păcătoși în sfatul dreptilor, că știe Domnul calea dreptilor, iar calea necredincioșilor va pieri. Pentru ce s-au întărit neamurile și popoarele au cugetat deșertăciuni? Ridicatul s-au împărății pământului și căpetenile s-au adunat împreună împotriva Domnului și a unsului său, zicând, să rupem legăturile lor și să le pădăm de la noi jugul lor. Cel ce locuiește în cerul va râde de dânsii și Domnul îi va batjocori pe ei. Atunci va grăi către ei într-o urgia lui și într-o mânia lui îi va tulbura pe ei. Iar eu sunt pus împărat de el peste Sion, muntele cel sfânt al lui, vestind porunca Domnului. Domnul a zis către mine, fiul meu ești tu, eu astăzi te-am născut. Cere de la mine și îți voi da neamurile moștenirea ta și stăpânirea ta marginile pământului. Vei paște pe ele cu toiac de fier ca pe vasul olarului le vei durobi. Și acum împărații, înțelegeți, învățați-vă toți care judecați pământul, slujiți Domnului cu frică și vă bucurați de el cu tremur. Luați învățătura ca nu cumva să se mânie Domnul și să pieriți din calea cea dreaptă când se va aprinde de grab mânia lui. Fericiți toți cei ce nădăjduiesc în el. Doamne, cât s-au mulțit cei ce mă necăjesc, mulți se scoală asupra mea, mulți zic sufletului meu, nu este mântuire lui întru Dumnezeul lui. Iar Tu, Doamne, sprijinitorul meu, ești slava mea și cel ce înalți capul meu. Cu glasul meu către Domnul am strigat și m-a auzit din muntele cel sfânt al lui. Eu m-am culcat și m-am adormit, sculat m-am cu Domnul, că Domnul mă va sprijini. Nu mă voi teme de mii de popoare care împrejur mă împresoară. Scoală, Doamne, mântuiește-mă, Dumnezeul meu, că Tu ai bătut pe toți cei ce mă vrăjmășesc în deșert, dinții păcătoșilor ai zdrobit. A Domnului este mântuirea și peste poporul tău binecuvântarea ta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Când te-am chemat, m-ai auzit, Dumnezeule dreptății mele, într-un necaz mai desfătat. Milostivește-te spre mine și ascultă-mi rugăciunea mea. Fii oamenilor până când grei la inimă, pentru că iubiți deșertăciunea și căutați minciuna. Să știți că minunat a făcut Domnul pe cel cuvios al său. Domnul mă va auzi când voi striga către dânsul. Mâniați-vă, dar nu greșiți de cele ce ziceți în inimile voastre, într-o așternuturile voastre vă căiți. Jerfiți jerfa dreptății și nedăjduiți în Domnul. Mulți zic, cine ne va arăta nouă cele bune? Dar însemnatul sa peste noi lumina feții tale, Doamne. Data-i veselie în inima mea, mai mare decât veselia pentru rodul lor de grâu, de vin și de unde lemn ce s-a înmulțit. Cu pace așa mă voi culca și voi dormi, că Tu, Doamne, îndeosebi într-un nădejde mai așezat. Graiurile mele, ascultă-le, Doamne, înțelege strigarea mea. Ia aminte la glasul rugăcinii mele, împăratul meu și Dumnezeul meu, căci către Tine mă voi ruga, Doamne. Dimineața vei auzi glasul meu, dimineața voi sta înaintea Ta și mai vei vedea că Tu ești Dumnezeu, care nu voiești fără de legea, nici nu va locui lângă Tine cel ce viclănește. Nu vor sta călătorii de lege în preajma ochilor Tăi. Urât ai pe toți cei ce lucrează fără de lege. Pierde vei pe toți cei ce grăiesc minciuna, pe ucigaș și pe viclean îl urăște Domnul. Iar eu, într-o mulțimea milei Tale, voi intra în casa Ta, închinându-mă, voi spre sfânt locașul Tău într-o frica Ta. Doamne, povățuiește-mă într-o dreptatea Ta, din pricina dușmanilor mei. Îndreptează înaintea mea calea Ta, că nu este în gura lor adevăr, inima lor este deșartă, groapă deschisă grămazului lor, cu limbile lor viclenesc. Judecă-i pe ei, Dumnezeule, să cadă din sfaturile lor după mulțimea nelegiuirilor lui lor.
alungă-i pe ei că te-au amărât, Doamne, și să se veselească toți cei ce ne dăjduiesc întru tine, în viac se vor bucura și le vei fi lor să lași, și se vor lăuda cu tine toți cei ce iubesc numele tău, că tu vei binecuvânta pe cel drept, Doamne, căci cu arma bunăvoirii ne-ai încununat pe noi. Doamne, nu cu mânia ta să mă mustri pe mine, nici cu urgia ta să mă cerți. Miluiește-mă, Doamne, că neputincios sunt. Vindecă-mă, Doamne, că s-au tulburat oasele mele și sufletul meu s-a tulburat foarte. Și tu, Doamne, până când? Întoarce-te, Doamne, izbăvește sufletul meu. Mântuiește-mă pentru mila ta, că nu este într-o moarte cel ce pomenește pe tine. Și în iad cine te va lăuda pe tine? Ostenit am întru suspinul meu, spăla voi în fiecare noapte patul meu, cu lacrimile mele așternutul meu voi uda. Tulburat sau de supărare ochiul meu, îmbătrânit am între toți vrăjmașii mei. Depărtați-vă de la mine toți cei ce lucrați fără de legea, că a auzit Domnul glasul plângerii mele. A auzit, a Domnul cererea mea, Domnul rugăciunea mea a primit. Să se rușineze și să se tulbure foarte toți vrăjmașii mei și să se întoarcă și să se rușineze foarte de grav. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Doamne, Dumnezeul meu, în tine am nădăjduit. Mântuiește-mă de toți cei ce mă prigonesc și mă izbăvește, ca nu cumva să răpească sufletul meu ca un leu, nefiind cine să mă izbăvească, nici cine să mă mântuiască. Doamne, Dumnezeul meu, de-am făcut aceasta, de este nedreptate în mâinile mele, de-am răsplătit cu rău celor ce mi-au făcut mie rău și de-am jefuit pe vrăjmașii mei fără temei. Să prigonească vrăjmasul sufletul meu și să-l prindă, să calce la pământ viața mea și slava mea în țărână să o așeze. Scoală-te, Doamne, într-o mânia ta, înalță-te până la hotarele vrăjmașilor mei. Scoală-te, Doamne, Dumnezeul meu, cu porunca cu care ai poruncit. Și adunare de popoare te vor înconjura și peste ea la înălțime te întoarce. Domnul va judeca pe popoare, judecă-mă, Doamne, după dreptatea mea și după nevinovăția mea. Sfârșească-se răutate păcătoșilor și întărește pe cel drept, cel ce cerci inimile și rărunchi Dumnezeule drepte. Ajutorul meu de la Dumnezeu, cel ce mântuiește pe cei drepți la inimă. Dumnezeu este judecător drept, tare și îndelung răbdător și nu se mânie în fiecare zi. De nu vă veți întoarce, sabia sa o va luci, arcul său l-a încordat și l-a pregătit. Și în el a gătit unelte de moarte, săgețile lui pe cei ce ard le-a lucrat. Iată a poftit nedreptatea, a zămislit silincia și a născut nelegiuirea. Groapă a săpat și a adâncit-o și va cădea în groapă pe care a făcut-o. Să se întoarcă nedreptatea lui pe capul lui și pe creștetul lui, silincia lui să se coboare. Lăuda voi pe Domnul după dreptatea lui și voi cânta numele Domnului celui preanalt. Doamne, Dumnezeul nostru, cât de minunat este numele Tău în tot pământul, că s-a înălțat slava Ta mai presus decât ceruri, din gura pruncilor și a celor ce sug, ai săvârșit laudă pentru vrăjmașii Tăi, ca să amuțești pe vrăjmași și pe răzbunători. Când privesc cerurile lucrurile mâinilor Tale, luna și stelele pe care Tu le-ai întemeiat, îmi zic, ce este omul că-ți amintești de el, sau fiul omului că-l cercetezi pe el. Micșoratul l-ai pe dânsul, cu puțin față de îngeri, cu slavă și cu cinste l-ai încununat pe el. Pusul l-ai pe dânsul peste lucrul mâniilor tale, toate le-ai supus sub picioarele lui, oile și boii, toate, încă și dobitoacele câmpului, păsările cerului și peștii mării, cele ce străbat cărările mărilor. Doamne, Dumnezeul nostru, cât de minunat este numele Tău în tot pământul, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre. Pentru numele Tău cel Sfânt, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ, pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și ne iertăm greșiților noștri și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău și viclean.
Într-o fără de legi fiind zămislit, eu, păcătosul, nu cu deza căuta la înălțimea cerului, dar îndrăznind către iubirea ta de oameni, strig ție, Dumnezeule, milostiv, fii mie și mă mântuiește. De vreme ce dreptul abia se mântuiește, cum mă voi arăta eu, păcătosul, cel ce nu am purtat greutatea și zăduvul zilei, și numără, Dumnezeule, cu cei din ceasul al 11-lea și mă mântuiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Brațele părintești grăbește, amile deschide, că în păcate am cheltuit viața mea și căutând mântuitorile la bogăția cea neîmpuținată a îndurărilor tale, nu trece acum cu vedere inima mea cea sărăcită, căci către tine, Doamne, strig cu umilință, greșit am la cer și înaintea ta, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Prea Sfântă Fecioară, nădejdea creștinilor pe Dumnezeu pe care l-ai născut mai presus de minte și de cuvânt, roagă-L neîncetat împreună cu puterile cele de sus să ne dea iertare de păcate și îndreptarea vieții nouă tuturor celor ce cu credință și cu dragoste te preamărim pururea. Doamne miliește, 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 Doamne miliește. Stăpâne atotputernice și necuprins putere începătoare de lumină și nepătrunsă, Părintele ființei celei ipostatice și pur cezătorul Duhului Tău, celui de o putere care pentru îndurările milostivirii și pentru negrăita bunătate nu ai trecut cu vederea firea omenească, cea cuprinsă de întunericul păcatului, ci dumnezeieștile lumini ale sfintelor tale învățături le-ai strălucit în lume, mai întâi prin lege și prin prorocii, iar mai apoi prin însuși Fiul Tău cel unul născut, care ai binevoie să ne răsară nouă trupește și la strălucirea luminii tale să ne povățuiască. Fie urechile tale, luând aminte la glasul rugăciunii noastre și ne dăruiește nouă, Doamne, cu inima neadormită și trează să petrecem toată noaptea vieții acestea așteptând venirea Fiului Tău și Dumnezeului nostru judecătorul tuturor, nu culcați și dormind, ci priveghind și cugetând la lucrarea poruncilor tale, să ne aflăm și într-o bucurie a Lui împreună să intrăm, unde este glasul cel neîncetat al celor ce păzniesc și nespusa dulceață a celor ce privesc frumusețea feții tale cele negreite, că bun și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slăvim. Și ție slavă înălțăm Tatălui cel fără de început, împreună cu unii a născut Fiul Tău și Preasfântul și Bunul și de viață Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.